Sunt Cristian Logofătu, finanțist, antreprenor și Ironman. Am 20 de ani de experiență ca investitor, 17 ca antreprenor. Am fondat o companie care anul acesta va avea venituri de 9 cifre și am terminat 10 de triatloane, inclusiv 2 campionate mondiale de Ironman. Vom răspunde astăzi la întrebarea: este sau nu EBITDA bullshit earnings? Unul dintre efectele nefericite ale evoluției social media este scurtarea dramatică a attention span-ului. Obișnuința este să urmărești clipuri de 10-15 secunde și să treci mai departe. O prescurtare caracteristică pentru zilele noastre este TLDR, TLDR, Too Long Didn't Read. Se aplică la postări Facebook, la texte de câteva paragrafe, chiar la e-mail-uri. Nu se referă la cărți dense și lungi precum Acțiunea umană sau precum Thinking Fast and Slow. De aceea, cel mai util skill în zilele noastre este să formulezi soundbite-uri, titluri, fraze, afirmații care să poată fi citite în câteva secunde și să sune într-un fel care să capteze atenția. Noua formă de comunicare sunt meme-urile. Contrastați asta cu efectul Lindy, descris de Taleb Nassim. Cu cât ceva are o vârstă mai mare, cu atât este mai probabil ca acest ceva să reziste în continuare mai mult. Treaba asta este super relevantă la cărți versus articole de ziar versus memes. Dacă durata intenționată pentru a fi consumat un conținut este una scurtă, atunci aproape că îl putem considera complet nevaloros. Cartea The Information Diet tratează pe larg acest subiect. Din moment ce scrisul unei cărți durează ani de zile în care autorul caută să adune informații, să documenteze, să le digere, să concentreze informația într-un fel valoros, același lucru se aplică la videourile documentare, cu atât aceste conținuturi sunt mai valoroase. Cartea respectivă sugerează să avem o dietă formată cât mai mult din cărți, mai puțin din reviste, mai puțin din ziare, din ce în ce mai puțin consum al unor medii a căror durată de viață intenționată este una mică. Ce legătură au astea cu întrebarea: este EBITDA bullshit earnings? Ei bine, sursa acestei credințe este un soundbite, iar cei care reproduc acest citat ca și argument nu au nicio idee asupra ce urmează în citatul respectiv, care este continuarea acelor cuvinte. Dar aceste detalii pe care le-am menționat sunt unele importante. Așa cum citatul "imitația este cea mai sinceră formă de flatare" are o continuare foarte relevantă, și anume: pe care mediocritatea o poate arăta măreției, și discuția cu EBITDA este una a cărei continuare schimbă total mesajul pe care îl răspândesc cei care doar repetă papagalicește cele 4 cuvinte. Acest citat a fost produs de unul dintre cei mai inteligenți oameni din istoria planetei, Charlie Munger, la adunarea generală a acționarilor Berkshire Hathaway din 2003 și de apoi a fost reluat în numeroase rânduri de-a lungul timpului. Yeah, I think you would understand any presentation using the word EBITDA if every time you saw that word, you just substituted the phrase bullshit earnings. I knew he'd do it sooner or later, folks. Pe de o parte, atât Buffett cât și Munger sunt fără dubiu niște investitori extraordinari, cu o înțelegere foarte adâncă și aplicată atât a conceptelor de business, cât și a celor de evaluare a companiilor, a regulilor contabile. Pe de altă parte însă, trebuie să ținem cont că, în esență, toate tranzacțiile private, fie că vorbim de cumpărători strategici, fie că vorbim de fonduri de private equity, toate tranzacțiile private se fac folosind metoda de evaluare Enterprise Value to EBITDA, EV to EBITDA.
Nu putem să ne imaginăm că toți ceilalți investitori din istorie nu știu ce fac și nici nu trebuie să ne imaginăm că Munger și Buffett nu înțeleg bine subiectul. Cum se poate explica această aparentă contradicție? Păi, ca și în citatul cu imitația, ne prinde foarte bine să înțelegem ce și de ce susținea de adevăratele Charlie Munger. Un detaliu foarte important de avut în vedere este că în întreaga și ilustra lor carieră de investitori, Warren și Charlie au căutat, analizat și preferat să investească în companii care fie produc lucruri, fie le transportă, fie le repară sau comercializează, dar care sunt capital intensive sau au nevoi semnificative de investiții continue, replacement capex, pentru a-și păstra avantajele tehnologice sau a-și consolida poziția de piață. Poate vorbim despre reparații la linia de producție, la căile de rulare, mentenanță a vagoanelor, poate vorbim despre fabrica de bomboane, extinderea cu noi magazine. În orice caz, este vorba despre significant capital expenditures, CAPEX. Exact asta este și continuarea explicației pe care Warren o oferă aproape de fiecare dată când apare subiectul în discuție. Amortizarea, spune el, este o cheltuială reală. Și continuă, adesea, noi la Berkshire investim, asta înseamnă că alocăm anual efectiv capital, plătim, realizăm un cash outflow. Noi la Berkshire investim anual în mentenanță și upgrades, în extinderea activelor noastre tangibile, semnificativ mai mult decât amortizările. You know, I get these people that show me, they want to send me books with EBITDA in it, and I just tell them, I'll look at that figure when you tell me you'll make all the capital expenditures. But if I'm going to make the capital expenditures, there's very few businesses where I think I can spend a whole lot less than depreciation year after year and maintain the economic strength of the business. We at Berkshire will spend more than our depreciation this year. We spent more than our depreciation last year. We spent more than our depreciation the year before that. Depreciation is a real expense. De ce e relevant acest aspect? De ce amestecăm elementele astea de bilanț în discuția despre EBITDA, care e o măsură a contului de profit și pierdere? Pentru a înțelege asta, ne trebuie o mică incursiune în istoria acestui indicator financiar, Earnings Before Interest, Taxes, Depreciation and Amortization. Dar și de ce este un indicator atât de popular în rândul investitorilor profesioniști. În cartea Outsiders, 8 Outstanding CEOs, sunt prezentate poveștile de succes a 8 executives care au generat în medie de 6 ori mai multă valoare pentru acționarii lor decât faimosul Jack Welch. Cum e de așteptat, unul dintre acești CEO este Warren Buffett. Funny thing, Warren apare de fapt de 2 ori în carte, pentru că randamentul generat de Washington Post sub Katharine Graham nu e dat de business-ul obișnuit al Washington Post, ci de investițiile făcute de aceștia sub bagheta lui Warren. Tot în această carte, altul dintre cei 8 outstanding CEOs este The Cable Cowboy, John Malone, fondatorul TCI, Liberty Global. Acesta este omul care a popularizat EBITDA ca indicator de analiză, foarte ușor de obținut pentru a înțelege care sunt fluxurile de numărare pe care le produce un business. Malone a cumpărat sute de companii de cablu și a construit un gigant. Dar ceea ce l-a caracterizat este că a cumpărat toate aceste companii folosind extensiv capital împrumutat, debt sau leverage. Capital pe care l-a obținut de la bănci pe baza EBITDA generat de companiile pe care urma să le achiziționeze. Care va să zică, inventatorul EBITDA se află într-un grup select de manageri, alături de Warren Buffett. Să nu ne grăbim să judecăm EBITDA atât de aspru.
Revenind la utilitatea EBITDA și totodată critica adusă de Charlie și Warren, acest indicator și mai degrabă era anterior lui IFRS 16, este o măsură quick and dirty pentru fluxul de numerar generat de un business. De ce sunt relevante fluxurile de numerar? Pentru că, în esență, asta face un activ să fie activ, faptul că generează fluxuri de numerar. Cumpărăm active pentru randamentele pe care le vor genera pe baza fluxurilor de numerar viitoare. Valoarea prezentă a fluxurilor numerar viitoare este valoarea intrinsecă a activelor pe care le cumpărăm. Iar a investi înseamnă a evalua valoarea intrinsecă, a evalua valoarea corectă și a paria că prețul pe care îl plătim astăzi este mai mic decât valoarea prezentă a fluxurilor de numerar viitoare. Price is what you pay, value is what you get. There's only one type of investing, figuring out what something's worth, paying less. În povestea lui Malone și TCI, EBITDA era folosit în relația cu băncile pentru a evalua capacitatea de rambursare a creditelor, deci capacitatea de îndatorare. EBITDA se calculează pornind de la profitul net și adăugând înapoi costuri cu taxe, costurile cu îndatorarea, dar și elemente non-cash, cum ar fi deprecierea și amortizarea. Acești doi termeni înseamnă același lucru, scăderea valorii activelor odată cu trecerea timpului, odată cu îmbătrânirea și uzura acestora, și unul se referă la activele tangibile, iar celălalt la activele intangibile. De aceea, în calculul EBITDA, excludem diverse alte cheltuieli sau venituri care sunt non-cash, precum costul opțiunilor oferite personalului, sau care sunt one-off, nerecurente, diverse provizioane, venituri cum ar fi vânzarea unor active. Acest lucru este cel care face ca Charlie și Warren să considere EBITDA un indicator less than ideal. Argumentul lor este că dacă ignorăm amortizarea, adăugând suma înapoi în calculul pentru a afla EBITDA, presupunerea pe care o facem este că nu va fi nevoie niciodată de noi investiții în active tangibile sau intangibile. Nu vom avea reparații, maintenance capex, nu o să avem upgrades. În special în businessurile pe care ei le operează, unde se laudă în mod deosebit că investesc anual mai mult decât our amortization charges, este evident că această presupunere e aberantă. Ce indicator folosesc ei în schimb? Răspunsul este dat în scrisoarea anuală din 1986, care cuprinde o discuție largă despre standardele contabile versus realitate, despre cum investitorii care caută să înțeleagă companii individuale pentru a investi în acestea, care vor să facă stock picking, trebuie să înțeleagă bine atât specificul, istoria, dar și contabilitatea aplicabilă fiecarei companii în care vor să investească. Analizând felul în care o anumită companie pe care Berkshire tocmai ce o cumpărase arăta anterior și după tranzacție și punând un reflector pe diferențele semnificative între cele două companii prezentate, care de fapt este una singură, Warren aduce vorba în acea scrisoare despre cum ne uităm noi la Berkshire când analizăm o companie. Ce indicator preferăm să luăm în calcul? Acesta este introdus cu numele de Owner's Earnings. Fluxurile de numerar, câștigurile disponibile proprietarilor. Ce produce acest activ pentru proprietar? Vă las să citiți pe larg scrisoarea din 1986, disponibilă gratuit pe site-ul Berkshire. Dar ce este interesant pentru cei care sunt încă cu mine în acest clip, este că Owner's Earnings este foarte aproape de ceea ce numim Free Cash from Operations, Free Funds from Operations și uneori de EBITDA. Față de calculul standard al EBITDA, diferența semnificativă pe care Owner's Earnings o include este o ajustare pentru ceea ce investitorul estimează că este necesar ca și cash outflow pentru ca firma să-și păstreze sau consolideze productivitatea
și poziția competitivă. Evident, această estimare este un guesstimate. De aceea, majoritatea nu urmează indicația lui Warren, nu fiindcă ideea nu e corectă, ci pentru că analiștii sunt plătiți să sune încrezători și să pară că au date clare, nu să vină cu idei bune sau să aibă dreptate. Pentru discuția noastră pe marginea poziției lui Charlie și Warren despre EBITDA, ei folosesc un indicator foarte asemănător, cu o ajustare importantă pentru industriile și companiile în care ei investesc. Dacă vă întrebați de ce tot folosesc eu acest disclaimer pentru companiile în care ei investesc, în loc să spun ei au dreptate, asta vine din istoricul meu de fondator de companie și de contraparte în discuții pentru analiști, căutând să evaluăm Bitnet sau companiile din grupul nostru, sau ca achizitor de companii în cadrul celor 14 M&A-uri pe care le-am făcut. Există cel puțin un tip de companii în care ajustarea cu necessary capex e inutilă. Nu este incorrectă, ci magnitudinea ajustării este atât de mică încât precizia obținută adițional e mult mai mică decât marja de eroare pentru celelalte presupuneri pe care le avem în modelare. Este vorba despre companiile de servicii. Servicii IT înțeleg eu foarte bine, dar specificul e similar la orice altă companie de servicii. Atunci când CAPEX-ul anual este 0,5, 0,8, 1, 2% din valoarea adăugată produsă de o companie, literalmente această ajustare este approximately right versus precisely wrong. Cu alte cuvinte, există destule companii în cazul cărora EBITDA chiar este cash flow, free funds from operations sau owner's earnings propus de Warren. De aceea, cele două poziții aparent contradictorii se întâlnesc. Cred că o mențiune importantă pe care aș mai vrea să o fac este faptul că, odată cu introducerea IFRS 16, tot ce am spus până acum despre EBITDA devine corect despre EBIT, despre profitul operațional. Am să revin asupra subiectului ăsta într-un clip despre ce indicatori cred eu că ar trebui să urmărim ca să înțelegem când analizăm o companie. De ce, dacă ne uităm doar la profitul net sau la price to earnings, nu e doar dramatic insuficient, ci este detrimental pentru șansele noastre de a ne îmbogăți din investiții.